Ciocoasi și astăzi o să facem această casă cu cubeu. Și haideți să începem cu baia care o să fie aici. Și haideți să punem toate astea, așa. Acum, haideți să punem pereții. O să pun acești pereți, pentru că sunt curcubeu, cum se zice. Acum, podeaua o să fie... Hai să vedem ce culoare să o facem. Sau poate găsim una chiar curcubeu.